Salutare băieți, astăzi este un nou videoclip. De asta dată o să ne jucăm niște Brawl Stars și să începem. Ne schimbăm Brawl deoarece nu e o mapă bună. O luăm pe Rosa, îi facem și upgrade și hai să începem. Nu o să joc foarte bine, că abia am intrat și na. Nu o să pot să zic, o să fac ceva în episodul ăsta, dar încercăm. Shelly. Unde bine că e Shelly? Shelly nu pot să o bat. Uite, așa pierdem deoarece există camperi. Da. O să stai chestia asta din filmare, dar hai. Hai să vedem acum. Dacă și acum o să mă bată, nu știu ce fac. Mapa asta nu e deloc bună, asta e mapă bună de camp. Deci pe asta. Ai făcut babeta. Am înțeles ce face nou Star Power, că na. Am jucat cu el. Am văzut că se dă nerf la cutie, acum nu are 6000 viață, acum are 5500. Nu știu de ce, dar începe să am un lag de la frame drop direct. Nu ajung de per. Am lag, asta nu e bine. Episodul ăsta să fie de 10-20 de minute maxim, să am grijă la camper. Plecat. Ăla vreau doar să fac ultimat apel. Gata, am ultimat, acum stau camp. Cea mai bună strategie, stai camp. Că oricum, dacă te pui la mintea și tu stau la fel de camp, așa că... Așa că să nu vă hate că de ce stau camp. Că ei nu fac. Să revenim, acum așteptăm să se omoare. E un daily de 6-7 power sau 8. Și na, un max de 0 power care o să moară imediat. Mai este o Shelly jos și un Colt sus. Și mai are 10 power, oh my god. Nu o să zic că să fie deloc, nu. Ești bună. Și a omorât-o. Aleluia! O să mor! N-am murit. Ba da. Am luat locul 2, nu e problema. Am făcut niște challenge-uri. Și na. Avem un Jean. Nu mă mai bag aici. Bă, măcar am luat un power. Am furat, da, măcar am furat unul. Ce-a făcut bobița? Pe care hack? Da. Joc cu alt brawler, că brawlerul ăsta e nașpa. Wants to play. Jucăm cu ăsta. Nu zici că mint. Da. Mr. Bat wants to play. Bă, du-te, bă, de aici, de țigan obosit. Asta era de când m-am dus pe el. Oh, free power! Hola, niño! Nu! What?
Nu s-a întâmplat nimic nu s-a întâmplat. Da. Asta e un videoclip tot fail, dar încerc să nu mă enervez, dar nu pot. Sunt niște oameni cancer, nu pot nimic să le fac. What? De ce acum are 4500 viață? Normal are 6000. Ce? Așa se fură un power în 2020. Ia, gameplay. N-ai bătut că te prind, te bat. Carina. Asta o să fie un adversar greu de bătut. Dar încercăm. Ce să facem? Ha! Și adversarul greu a murit. Care nu credeam că o să câștig. Da, tu n-ai. Am câștigat și meciul ăsta. Ana, cu treaba aia de zicea maică ta că, mă rog, ai, nu trebuie să-ți faci probleme. Genul ăsta a avut și sora mea și alte persoane care sunt chestii normale care se retrag. Nu trebuie să... sau ceva extraordinar de frică. Nu. Sunt chestii foarte normale. Nu trebuie să faci așa ceva. Adică întâi după primul doctor. Deschide ușa, creștine, o să urme. Nu cred. Așa, băieți. Nu cred că o să câștigăm acest meci, dar un loc 2, chiar un loc 3, la loc 1, da, e 6. Eu că să 10 minute să nu vă țin super mult la curent și na. Free kill. Așa. Deci vă țin cu toată videoclipul de 10 minute, nu mai mult. Cam n-am de ce să vorbesc, deoarece n-am pentru ce, că omorâi un player, e wow, mare chestie. Fac cui mai zic ceva, dar așa fără motiv. Morți. Hai să trăim viața fără mine. Unde s-ar ascunde? S-a întâmplat acum, ăla se numește camper. Du-te, bă, da, 3 în partea aia. Unul în pufa aia, unul în asta și unul în aia. N-am văzut așa ceva de când... Uite așa locul 3 pentru căcat. Vino să vezi. Așa, deci ăsta e al nostru. Dacă nu e al nostru, nu știu ce fac. Deci, 2 de pui. Toate separate, cu cartofi prăjiți de garnitură. Aoleu, acum vă zic că mai durează puțin de filmare. După meciul s-a închis filmarea, dar să știți doar că eu nu pot să joc la mintea cocoșului. Uitați-vă ce player sunt. Dacă erau de aia, bă, care zice, hai că nu sunt atât de
pro playeri. Ha! Fraierul, și-a pierdut aia. Asta aștept în tufă, n-am ce să fac, mă, să mă bat cu ăștia, ăsta mă face easy clap. Uitați-vă aici, să vezi cum e de acolo. Pe fraier. Aleluia! Ce player! Am fugit! Tu unde ai, mă, tu 6 power, l-ai scos din... Nu zic eu de unde. Dorme o nu. Lăsa-i să mă moare că, na. Cât încercasem? Cât? Nu, că nu mă las până nu fac challenge-ul ăsta, nu mă las. După meciul ăsta, dacă nu faci cea cu challenge-ul, nu știu. Doamne ăștia. Că altceva n-am ce să zic. Nu știu ce videoclipul până la și 15, că, na. Că videoclipul ăsta a fost un videoclip plictisitor. Nu pot să mai fac un videoclip cu update-uri care să se bage, nu știu dacă mulți dintre voi l-ați văzut, dar... Na. Măcar să vi-l arăt, voiam să zic, că... Era eu să zic. Dacă vi-l arăt, na. După videoclipul ăsta o să mă bag pe YouTube, îl caut, o să vi-l arăt și vouă cum se numește, să dacă vreți să vă uitați și voi. Na. Oh, shit. Ulu. Băi, meri cu același player în meci. Asta e același player. Bă, tu nu cred! Showdown. Am zis să te lași baltă, că nu poți. Lasă-te baltă. Dacă deschideam un big box. O, vă curmă în acest. Oh, nu! Am un adversar pe măsură, dar aia e mai mare. Nu o să mă bag versus el. Am o doamnă care îmi dă târcoale. Dacă mă duc după tine o să te bat la funerar, așa că... Vreau camperii. Copil, copac, lasă-mă. Copil, copac, marș. Copilul ăsta mă enervează. Mai faci mișto, fiile al naiba. Bine că aveam hit-ul ăla, că dacă acum era direct funeral pe el. Știu. Oh shit, no, please. Uite pe ăla. Am câștigat, n-aveam ce. Am lăsat botul meciul ăsta. Și deschidem, ce deschidem? Big box. Ce ne pică? Nimica. Da, să fac un challenge de 500. Ce challenge ăsta? Asta e zi. Modul nou este. Ce challenge nu mai am? Asta. Deci să câștig 7 meciuri cu Roza. Și după mai fac unul de 100 și mi-au mega box.
Adică apuc pe jocul să-i cel mai rară cutie. Ați dat la vreo 10 taiere de Brawl Pass. Sau nu Brawl Pass. Nu pot eu să zic Brawl Pass. Brawl. Să Brawl Pass după Brawl Pass. Asta se crede tare în gură cu mine. Asta se crede și chiar mă mor. Sad moment. Ai mă, ce cu echipieri paleta. Doamne, își băga pe una pe doar și doar ca să... Casa. Hahaha, am dat-o. Ferraierilor. Cum zice? Aia pușca era cișchi, ai. Bă, dă-te! Asta are IQ mai mare decât o găină. What? Te bătut pe amândoi 1. Nu ai apărat pe primul. Pușeală. Tu trebuie să mă apere primul, că eu o să mor instant. Nu trebuia să faci aia, dar hai. Stai că uitai că nu pot să vorbesc cu copiii ăștia copaci. Să fă. Ăla era golul lui dacă... Alătuia la pușca, ai, win. Aoleu, așa 17 minute. Băi, ne vedem data viitoare, acum o să fac un videoclip cu noul update, de fapt, e postat de câteva zile, de 2-3 zile aproape. Așa că ne vedem. Salut!